Bună, azi o să fac un prank, primul prank. Ea m-a plecat și vreau să pitesc undeva camera, sper să mă vadă. Dar nu cred că știți cum. Vă explic pe parcurs. Prank-ul o să fie normal la poartă, fiindcă eu tot mi-am făcut prank-ul. Unde să fie alt prank? Și da, normal că... Uitați-o poate. Așa. Și hai să vedem. I-a căzut microfonul. Aici. Ia. O să mă pitesc aici. Dar ea și pare aici. Bum! Te-ai veriat? Ați văzut? Uite, Paula. Du-te ca să poți să văd, te duci tu să-mi zici? A? Cine-i Paula? Asta copil. Luca? Da. Bată-te. Neagra, se plângea. Din păcate, nu mai puteți să-i facem prank-ul, fiindcă mi-a zis Mara că se uită la plasmă. Paula. Și nu mai puteți să-i face prank-ul, Mara spune tu. Dați like, dați like, share și comentarii. Eu vă și am fost și am fost Denisa.